Mă numesc Eșan Daniel, am 18 ani, învăț la Colegiul de Transport Chișinău. Eu am mai citit mai de mult, am câțiva ani de când m-am uitat după informația de pe Leron. Am vorbit, m-am consultat cu părinții și cu prietenii care ei tot au trecut prin toată asta. Au spus că trebuie de încercat ca nouă etapă în viață. Asta e mai multă libertate pentru mine, ceva nou. Am învățat mereu, în fiecare zi, eu mă ocupam cu asta. Primeam plăcere de la toate informația asta acordată. Acum, ca nouă etapă, am fost angajat ca la brokerul pe Leron. Am primit contul asupțiune, era contul s-a început cu 10.000 și am început de cu lunea să tranzacționez cu profituri bune. Am în total o săptămână făcută, profitul e destul de bun și îmi place tot asta, îmi primesc plăcere. Vreau să primesc aceste 6 luni să primesc experiență multă acordată la toată asta și să gestionez pe contul meu propriu. Traderul începător, ca să nu să gestioneze tot cum fiecare zi de acordat atenția asta, de controlat emoțiile, că sunt cele mai importante, ele se cot ca 90% din tot tradingul. Ar trebui să sunt reguli speciale care acordă platforma asta pe Leron, care îmi place foarte tare, anume trendul de mișcare numai pentru el, de a socoti toate procentele care se socot de stop loss și take profit-ul, că asta e foarte important la gestionare. Riscurile mari foarte tare țin de emoții. Instruirea cursului mi s-a părut foarte bună. Consultantul a acordat foarte multă atenție. Mi-a gestionat multe informații, fiecare zi ceva studii noi. Era destul de multe ori facem greșeli în care e gestionat și spunea cum se face corect și întrebări de dacă ai înțeles tema sau nu. La așa persoane aș sfătui să treacă peste barierul lor psihologic, el e foarte important în această sferă. Aș sfătui chiar că se merită toată asta pentru confortul vieții, că nu-ți trebuie tot ce e legat de lucru și toată asta, îți trebuie acordarea atenției și a de convinge singur pe dumneavoastră că sunteți gata și o să puteți și tot o să fie.